Mai încet, băieți, să vă îmbolnăviți. Filmul începe în 20 de minute. Filmul? Ce film? Cel mai grozav film de groază, Invazia devoratorilor de creiere. E prima dată la televizor. Lola crede că ne vom speria. Probabil are dreptate. Nu pare potrivit pentru voi. Cred că ar trebui să faceți altceva în seara asta. Frate, dacă pierdem cumva filmul, Lola ne va tachina. Nu-ți face griji, Cher. Tot vom vedea filmul. Filmul de groază. Cher, de ce oamenii abia așteaptă să vadă un film? Datorită popcornului? Nu, fiindcă își sărută prietena pe întuneric. Nu, datorită reclamei. Prima strategie, îi conving pe părinți să se uite, le voi arăta cât de grozav e filmul. Bine, să vedem ce avem aici. Avem nevoie de pepenele ăsta zemos și de... ketchup. Și de o lanternă. Draga mea, îmi dai... Ce s-a întâmplat cu lumina? În seara asta la televizor va rula Invazia devoratorilor de creiere. Totul a început acum 20 de ani într-o cabană izolată. Familia Dumont a plecat în vacanță și nu s-a mai întors. Acum, o nouă familie a închiriat cabana. Chiar și cineva fără creier își poate da seama ce urmează. Urmăriți Invazia devoratorilor de creiere pe canalul local în 10 minute. Sună chiar grozav. E extrem de oribil. Nu e pentru fetițe. Și nici pentru voi, băieți. Treceți la culcare. Dragă, deschid televizorul. Îl vom rata. Calmează-te, Cher. Răbdare, am un plan. A doua strategie, să te uiți la televizor fără să-și dea seama părinții. Grăbește-te, a început filmul. Noapte bună, băiatule. Mama ta ajunge din camera lui Peter la scări în 3 secunde. Am înțeles. Acum la treabă. Dragă, de unde vine mirosul ăsta îngrozitor? Poftim? E de la sub brațul meu. Schelete? Nu-mi plac scheletele. Ce e acolo pe stradă? Un cap? Ești bine, scumpule? Aici ești, iubito. Începeam să mă îngrijorez. Iarăși. Iubito, de ce nu-mi răspunzi? Ce s-a întâmplat? Nu te duce acolo! E drumul spre morgă! Ia stai puțin. Uite, urme de gheare pe ușă și unghii putrezite pe pământ. La culcare amândoi. Cerealele Christy Blake vă vor încânta. Băieții aveau dreptate. Filmul ăsta e grozav. Nu găsesc niciun site pe internet unde să vedem filmul. Va trebui să ne creăm propria legătură cu noua cameră web a sorei mele. Elena sigur nu ne va ajuta. Cine spune că îi vom cere permisiunea? Tata mi-a dat unghița asta anul trecut. În sfârșit pot să o folosesc. Dar vorbintele, toate sunt goale. Acum. Alo?
Hei, Elena, amice, bună, sunt Hunter. Hunter? Asta nu e vocea ta. Da, de aceea trebuie să ne întâlnim. Vino la ușa bucătăriei tale, acum. Oh! Bună, Angelo.